prieteni, eu sunt Darius, am 7 ani și vreau să vă învăț cum să merge cu trotineta. Deci, mai întâi pui piciorul pe ăsta, după aia pui piciorul ăsta pe ce e și după aia mergi. Așa. Da? Uite. Eu pot să fac o rundă foarte rapidă, peste tot parcul. Ia vedeți. Numărați câte minute. Bravo, Darius! Curba se face așa. Și dacă vrei să faci o rundă, faci curvă, mergi înainte, curvă și mergi înainte. Bravo! Ne mai spui ceva despre tine? Deci eu sunt în clasa a doua, sunt foarte bun la matematică. Și ce-ți mai place ție să faci? Îmi place să fac vloguri. Și ce sporturi îți plac? Fotbal, basket și sporturi normale. Ce sporturi normal? Taekwondo. Asta e sport normal? Sport așa. Gimnastica? Da, gimnastică și taekwondo. Bravo! Ce centură ai la taekwondo? Alb și galben. Prima centură, da? Da. Bine. Și tricoul de pe tine de la ce jucător este? De la Vinicius, Brazil. Brazil. Din Brazilia, da? O să primești un tricou cu numele meu. Și ce număr? Cu numărul 7. Și șosete. Și jucătorul tău preferat de fotbal? Ronaldo. Bine.